Are you ready, trees? Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod al meu. Astăzi este premiera la Brawl Talk-ul și mă miră că Mihai Păvăt a avut dreptate cu video lui că va apărea doi brawleri. Pentru că aici scrie two brawlers, adică doi suriori. Și ai avut dreptate. Așa că să-i dați like la video lui, că e chiar foarte bun și a explicat mai detaliat acolo totul. Așa că ne vom revedea în alt episod. Așa a fost videoul scurt, că n-am mai avut ce analiza aici. Că e și skin-ul lui Spike, cu explozie și aici sunt două case și un cer și gata. Și aici e silueta la doi brawleri. Așa că sper că ți-a plăcut video și ne vom revedea în alt episod. Pa, pa!